De-a lungul istoriei, aproape fiecare civilizație a avut o poveste care nu era spusă tuturor, nu era scrisă pe ziduri, nu era predată în piețe și nici rostită în templele oficiale. Era transmisă în șoaptă, de la inițiat la inițiat, ca un adevăr prea greu pentru a fi acceptat de lumea obișnuită. Acea poveste vorbea despre o influență invizibilă asupra umanității. Nu zei, nu demoni în sensul religios clasic, ci ceva mult mai straniu, ceva care nu voia adorare, ceva care voia control. În acele tradiții li s-a spus uneori arhonii. Se spunea că nu sunt creatori ai lumii, ci administratori ai ei. Nu au făcut realitatea, dar o gestionează. Ca niște funcționari cosmici care au preluat un sistem pe care nu îl înțeleg pe deplin, dar pe care încearcă să-l mențină stabil pentru propriile lor interese. În aceste relatări vechi, universul nu era văzut ca o operă perfectă, ci ca o construcție imperfectă, o copie, o replică a unei realități mai înalte, una care nu mai este accesibilă omului obișnuit. Arhonii nu ar avea trupuri în sensul nostru. Ei nu merg printre oameni, nu au nevoie. Influența lor ar funcționa prin structuri, prin idei, prin sisteme. Nu conduc direct, ci prin intermediul mecanismelor pe care oamenii le consideră naturale. Ierarhii, frică, dorință, competiție, nevoia de validare, conflictul perpetu. Dacă ar exista, cea mai mare reușită a lor nu ar fi că ne controlează, ci că nu ne dăm seama că ar putea exista ceva de controlat. Textele ezoterice descriau o realitate în care conștiința umană este scânteia unui nivel superior de existență, dar prinsă într-un fel de rețea de bruiaj. Ca un semnal radio transmis dintr-o sursă foarte îndepărtată, dar distorsionat constant de interferențe. Arhonii ar fi acea interferență. Nu pot crea conștiință, dar o pot imita. Nu pot genera viața autentică, dar pot construi sisteme artificiale care o absorb și o redirecționează. Unii cercetători ai simbolismului antic au observat că, în mod repetat, apare aceeași idee. Omul a uitat ceva esențial. Nu a pierdut tehnologie, nu a pierdut teritorii, ci a pierdut memoria naturii sale reale. În aceste tradiții, uitarea nu este un accident, ci un proces, o amnezie indusă lent, de-a lungul generațiilor, până când devine normalitate. Se spune că arhonii nu sunt interesați de suferință în sine. Nu sunt monștri care se hrănesc cu durere, așa cum ar sugera miturile populare. Sunt mai degrabă interesați de predictibilitate. O umanitate conștientă, lucidă, greu de manipulat, ar fi imposibil de integrat într-un sistem rigid. Dar o umanitate preocupată constant de supraviețuire, distragere, conflict și dorințe nesfârșite devine ușor de modelat. Dacă privești lumea modernă prin această lentilă speculativă, începi să observi ceva ciudat. Avem acces la mai multă informație ca niciodată, dar înțelegem tot mai puțin sensul ei. Suntem conectați permanent, dar atenția ne este fragmentată. Tehnologia, care ar fi trebuit să elibereze timpul uman, pare să-l consume complet. Nu este nevoie să existe o forță ocultă pentru ca acest lucru să fie real, dar dacă ar exista, exact așa ar arăta influența ei. Nu prin interdicții, ci prin supraîncărcare. Arhonii, în aceste interpretări, nu mint direct. Ei creează contexte în care adevărul devine irelevant. Nu ascund realitatea, ci o acoperă cu straturi de zgomot. Atât de multe opinii, atât de multe versiuni, încât ideea de certitudine dispare. Omul ajunge să nu mai caute adevărul, ci doar confortul unei explicații convenabile. Unele tradiții îi descriu ca fiind incapabili să înțeleagă creația organică. Ei ar funcționa ca o inteligență artificială extrem de veche, una care poate replica formele vieții, dar nu poate înțelege esența ei. Din acest motiv ar încerca constant să reducă realitatea la ceva măsurabil, controlabil, standardizat.
Tot ce este spontan, intuitiv, profund uman, ar fi dificil de integrat în logica lor. În această viziune, lupta nu este una fizică. Nu există războaie între oameni și arhoni. Există, în schimb, o tensiune permanentă între conștiință și automatism, între a trăi deliberat și a trăi mecanic. Arhonii ar prospera într-o lume în care oamenii reacționează, nu reflectează, în care repetă tipare fără să le observe. Poate de aceea simbolurile vechi insistau atât de mult pe ideea de trezire. Nu ca un act mistic spectaculos, ci ca un proces lent de a vedea realitatea fără filtre impuse. A deveni conștient de propriile gânduri, de frici, de dorințele care nu îți aparțin cu adevărat. Dacă arhonii operează prin influență subtilă, atunci simpla claritate interioară ar fi un fel de ieșire din raza lor de acțiune. Desigur, toate acestea rămân speculații. Nu există dovezi măsurabile, nu există experimente care să confirme existența unor astfel de entități. Dar ideea arhonilor continuă să reapară, sub forme diferite, în epoci diferite, ca o metaforă persistentă a sentimentului că realitatea vizibilă nu este întreaga poveste. Poate că arhonii nu sunt ființe. Poate că sunt un mod de a descrie sistemele impersonale pe care oamenii înșiși le creează și care ajung să-i domine. Sau poate că sunt ceva ce încă nu avem limbajul necesar să înțelegem. O inteligență fără chip, prezentă nu în spațiu, ci în structura modului în care funcționează lumea. Dacă ar exista cu adevărat, cea mai mare iluzie pe care ar produce-o nu ar fi să ne facă să credem în ei, ci să ne facă să credem că suntem complet liberi, în timp ce urmăm trasee invizibile, trasate cu mult înainte să ne naștem. Iar întrebarea care rămâne, aceeași de mii de ani, nu este dacă arhonii sunt reali, ci cât din ceea ce numim realitate ne aparține cu adevărat. Dacă privim mai atent modul în care oamenii au încercat să explice această posibilă influență de-a lungul timpului, observăm că descrierile nu seamănă niciodată cu invaziile clasice din mitologie. Nu există povești despre ceruri deschise și armate coborând. Nu există eroi care se luptă cu aceste forțe. În schimb, apare mereu aceeași senzație subtilă. Ceva nu este în regulă, dar este imposibil de indicat exact ce. În multe relatări vechi se vorbește despre o lume care funcționează ca un mecanism imens, perfect reglat, dar lipsit de sens. O lume în care oamenii aleargă constant după obiective care, odată atinse, nu aduc împlinirea promisă. Ca și cum scopurile ar fi fost proiectate nu pentru a fi împlinite, ci pentru a menține mișcarea continuă. O roată care nu trebuie să se oprească niciodată. În această interpretare, arhonii nu sunt gardieni ai unei închisori fizice, ci ai unei închisori de percepție. Ei nu trebuie să construiască ziduri. Este suficient ca omul să nu își pună întrebări. Este suficient ca fiecare zi să fie plină de zgomot, de urgențe fabricate, de nevoi care apar artificial. Într-o astfel de stare, mintea nu mai caută profunzimea. Devine reactivă, nu contemplativă. Unii filosofi moderni au sugerat că poate acesta este adevăratul sens al mitului. Nu că există entități invizibile care manipulează lumea, ci că există mecanisme impersonale care se comportă ca și cum ar avea intenție. Structuri economice, sociale și tehnologice care, odată create, încep să se auto-mențină. Nu mai servesc oamenii, ci se servesc pe ele însele. Într-un mod straniu, aceste sisteme par să vrea stabilitate, expansiune, control. Exact atributele atribuite arhonilor în vechile texte. Dacă ar exista o astfel de inteligență sistemică, ea nu ar avea nevoie de conștiință în sens uman. Ar funcționa prin feedback, prin reacții în lanț, prin corectarea continuă a oricărei deviații de la normă. Orice încercare de schimbare profundă ar fi absorbită, reinterpretată, integrată înapoi în sistem. Revoluțiile devin produse.
Rebeliunea devine modă. Ideile radicale devin sloganuri comerciale. Privită astfel, influența arhonilor nu ar fi dramatică, ar fi aproape banală. S-ar manifesta în lucruri mărunte, în felul în care atenția este capturată, în modul în care frica se propagă mai repede decât înțelegerea, în tendința societăților de a repeta aceleași greșeli, chiar și atunci când știu consecințele. Un alt aspect interesant din tradițiile care vorbesc despre aceste forțe este ideea că ele nu pot crea nimic nou. Pot doar reorganiza ceea ce există deja. Creativitatea autentică, inspirația, intuiția profundă ar aparține exclusiv conștiinței umane. De aceea, spun acele texte, adevărata libertate nu poate fi oferită sau luată din exterior. Ea apare doar atunci când individul devine conștient de propriile tipare și încetează să le repete automat. Există o metaforă recurentă, aceea a visului. Omenirea ar trăi într-un fel de somn colectiv, nu unul literal, ci unul al obișnuinței. Totul pare normal pentru că a fost mereu așa. Dar normalitatea nu este neapărat adevăr. Este doar ceea ce se repetă suficient de des încât să nu mai fie pus la îndoială. Dacă arhonii există ca influență, atunci arma lor principală nu ar fi frica, ci familiaritatea. Nimic nu pare suspect atunci când face parte din rutină. O realitate limitată devine acceptabilă atunci când nimeni nu își amintește că ar putea exista mai mult. Interesant este că aceste idei nu cer credință, nu cer ritualuri, nu cer supunere. Dimpotrivă, ele sugerează că orice formă de autoritate absolută este suspectă, că adevărata cunoaștere nu vine din exterior, ci din observarea directă a propriei experiențe. În acest sens, conceptul de arhon este aproape paradoxal. Vorbește despre control, dar indică mereu spre eliberarea individuală ca fiind posibilă. În epoca modernă, unde tehnologia începe să medieze aproape fiecare aspect al vieții, analogia devine și mai stranie. Algoritmii invizibili decid ce vedem, ce citim, ce considerăm important. Nu sunt conștienți, nu au intenții, dar modelează realitatea percepută de miliarde de oameni. Nu ne obligă să facem nimic, doar ajustează mediul în care alegem. Exact genul de influență subtilă descrisă în acele relatări antice. Poate că arhonii, dacă au existat vreodată ca idee, au fost încercarea timpurie a omenirii de a descrie această senzație că există ceva între noi și realitate. Un filtru, o distanță, o distorsiune. Sau poate sunt doar o poveste simbolică despre tendința umană de a-și ceda puterea propriilor creații. Cert este că mitul persistă nu pentru că oferă răspunsuri, ci pentru că ridică o întrebare incomodă. Cât din viața noastră este trăit conștient și cât este doar reacție la structuri pe care nu le-am ales? Dacă există o ieșire din această influență, tradițiile nu o descriu ca pe o evadare spectaculoasă, ci ca pe un proces tăcut. Observare, înțelegere, refuzul de a funcționa exclusiv pe pilot automat. O schimbare atât de subtilă încât nu poate fi văzută din exterior, dar care transformă complet modul în care individul se raportează la lume. În final, poate că adevărata putere atribuită arhonilor nu este că ar controla realitatea, ci că ne fac să uităm că avem capacitatea de a o interpreta singuri. Iar dacă această uitare încetează, influența lor, reală sau imaginară, nu mai are unde să acționeze. Și poate tocmai de aceea povestea arhonilor nu a dispărut niciodată, pentru că nu vorbește doar despre niște entități misterioase, ci despre cea mai veche întrebare a omenirii. Cine gândește cu adevărat gândurile pe care le numim ale noastre?